Bună ziua, dragii mei! Cea mai mare oportunitate pentru săgetător în 2021. Asumă-ți cu îndrăzneală provocări, chiar și din cele mai dificile. Va fi un nou început. Te vei simți renăscut în 2021. S-ar putea spune că vei începe o viață nouă. Vei face atât de multe schimbări încât familia și prietenii se vor întreba dacă cineva te-a înlocuit cu o clonă. Este imposibil să nu se observe încrederea incredibilă a săgetătorului. Stima de sine va crește semnificativ, oferindu-ți astfel curajul de a face față provocărilor mai mari decât cele cu care te-ai confruntat până acum. Deci, de cele mai multe ori, vei fi foarte fericit, atât cu viața ta profesională, cât și cu cea personală. Mai mult, vei reuși să inspiri mulți oameni din jurul tău. Datorită acestui fapt, în 2021 poți dezvolta proiecte foarte ambițioase, mult mai ambițioase decât în anii precedenți. O problemă importantă pentru tine acum va fi învățarea și dezvoltarea propriilor tale talente. O provocare potențială în 2021 este citirea cărților. Cu cât mai multe, cu atât mai bine. Așa vei începe să devii o persoană complet nouă. Domeniul cunoștințelor tale se va extinde atât de mult încât ți-ar fi greu să nu schimbi nimic în viața ta și să profiți la maximum de noi oportunități. Prognoza astrologică prezice că vei avea succes în 2021. Orice ai planifica, cel mai probabil nimic nu-ți va sta în cale. Prin urmare, se poate și chiar ar trebui să te dezvolți în orice sferă care te interesează. Nu are rost să amâni nimic. Acum este momentul perfect pentru a acționa, mai ales când vine vorba de ceva nou. Folosirea propriilor cunoștințe și experiențe pentru a crea lucruri noi este ceva ce trebuie să înveți anul acesta. Va trebui să accepti să combini faptele pe o bază diferită, cele care îți vor permite să operezi într-un mod nou. Creativitatea și inovația, acestea sunt cuvintele cheie care îți vor asigura succesul. În 2021 nu trebuie să te temi de nimic. Datorită acestui fapt, orice idee care îți vine poate fi pusă în aplicare rapid și eficient. Dacă ai încredere în abilitățile tale, vei putea realiza practic orice. În ansamblu, în 2021 vei avea o viață amoroasă foarte reușită. Relațiile cu persoana iubită ar trebui să aibă succes de cele mai multe ori, cu excepția cazului în care tu eșuezi în încrederea pusă în tine. În acest caz, lucrurile pot deveni foarte neplăcute. Se vor schimba multe în sfera iubirii. În 2021 vei dori să încerci lucruri noi, iar asta înseamnă o mulțime de mișcări experimentale riscante, infidelitate, din cauza a tot felul de ispite. Din păcate, dragostea poate fi complicată și dacă cineva are prea multe idei ciudate în această chestiune, se poate arde. Prin urmare, ar trebui să folosești bunul simț pe măsură ce dezvolți planuri de dragoste ulterioare. În ciuda intențiilor bune, poți răni o persoană dragă. Din fericire, tu nu o vei face intenționat, așa că există șanse mari ca totul să poată fi reparat. Trebuie doar să-ți arăți voința de îmbunătățire. Evită conflictele cu cineva drag și dacă în caz că vei greși, cere scuze. Ar trebui să te gândești înainte și să nu faci nimic din ceea ce tu nu ai vrea să ți se facă. Dacă un săgetător va dori o schimbare, nu va avea nicio problemă să găsească persoana potrivită pentru o clipă. Dacă ești singur, nu vei rămâne cu siguranță singur mult timp.
Cu toate acestea, când vine vorba de săgetătorul care este deja într-o relație stabilă, se poate întâmpla ca el să își dorească o nouă poveste de dragoste. Drept urmare, există pericolul ca să-și înșele partenerul. Dacă vrei să câștigi bine în 2021, ar trebui să dezvolți noi proiecte care vor viza în primul rând generarea de profituri. Orice lucru legat de pasiunile personale este o idee bună, căci dacă ceva este interesant, vei fi mai dispus să lucrezi. Cu toate acestea, este foarte important să fii prudent. Ar trebui să dezvolți o strategie de acțiune înainte, ar trebui să elaborezi un plan financiar pe termen lung. Datorită acestui fapt, vei evita mișcările bruște și prost considerate care te vor putea costa foarte mult. Mai bine să acționezi încet. În acest fel îți vei putea controla perfect finanțele în 2021. Majoritatea eforturilor vor aduce rodul așteptat, astfel încât viitorul poate fi asigurat rapid. Dacă nu te-ai gândit să economisești bani pentru pensionare, acum o poți face. Datorită investițiilor adecvate, vei crea un buget care nu va fi prea amenințat în următorii ani. Dar ai grijă și evită cheltuielile nedorite și cumpără doar ceea ce îți poți permite, fără a fi nevoie să iei împrumuturi. Viața profesională din acest an va fi destul de intensă și dificilă. Acest lucru nu înseamnă totuși că nu vei avea succes. Dimpotrivă, în 2021 vei funcționa cu pasiune și angajament pe care aproape nimeni nu este în măsură să se potrivească. Drept urmare, îți vei atinge majoritatea obiectivelor. Prognoza astrologică nu prevede probleme majore în dezvoltarea carierei. Uneori ar putea să ți se pară a fi plictisitor. Ar trebui totuși atunci când sarcina să îți pară ușoară să nu subestimezi situația. Dar când nu se întâmplă nimic, vei începe să cauți o nouă sursă de emoție. Datorită acestui fapt, vei găsi ceva care îți va rupe rutina de fiecare dată. În 2021, vei încerca să câștigi bani din interesele tale, care se pot transforma într-o afacere deplină. În acest caz, totuși, trebuie să păstrezi capul limpede și să te pregătești cu atenție. Dacă iei lucrurile prea nesăbuit, poți pierde înainte ca treaba să devină serioasă. Încearcă să-ți îmbunătățești abilitățile tot timpul, deoarece cu cât te angajezi mai mult la îndatoririle tale, cu atât vei primi mai multă recunoaștere. Săgetătorul va întâmpina fiecare nouă întreprindere, așa că va saluta posibilitatea de a schimba locul de muncă. Mai mult, nu va avea probleme cu găsirea unei companii în care să stea mai mult timp. În 2021 vei duce o viață de familie bună și fericită. În plus, majoritatea membrilor gospodăriei vor fi bucuroși să te sprijine în implementarea noilor tale idei. Aceasta este o veste foarte bună, deoarece unele provocări se vor dovedi extrem de dificile și prin urmare este posibil ca să nu poți face față fără ajutor. Dacă apare ocazia, ai putea lua în calcul să lucrezi de acasă. Condițiile vor fi perfecte, astfel încât rezultatele se vor dovedi a fi foarte satisfăcătoare. Dacă, în plus, reușești să-ți dezvolți pasiunile, vei obține un loc de muncă suplimentar care îți va consolida poziția profesională. Interesant este faptul că acest fapt va avea un efect pozitiv asupra relațiilor de familie. Ar trebui să-ți amintești întotdeauna că nu ești singurul care contează în casă, să nu fii egoist și ar trebui, dacă este posibil, să planifici din când în când câte o călătorie cu familia. Prognoza astrologică arată că te vei bucura de o bună sănătate în cea mai mare parte a anului. Aceasta este o veste minunată, deoarece vei avea multe provocări în fața ta,
așa că nu vei avea timp să te îmbolnăvești. Să te simți bine este esențial dacă vrei să ai succes. Cu toate acestea, merită să ai grijă puțin de sănătatea ta, chiar dacă nu vei mai simți nicio afecțiune gravă în 2021. Ar trebui să nu-ți neglijezi corpul, deoarece se poate dovedi că în câțiva ani un stil de viață nesănătos va începe să aducă consecințe negative. Așa că ai grijă de o dietă adecvată, întărește-ți imunitatea consumând ceaiuri din plante și evită mâncarea nedorită, că, deși gustoasă, poate fi dăunătoare sănătății tale. Ai mare grijă însă că există riscul pentru probleme cu sistemul circulator și ai grijă la viteza excesivă, deoarece poți fi predispus la accidente. În mod ideal, vei încerca un sport complet nou în 2021. Nu contează cu adevărat ce alegi, atâta timp cât nu l-ai practicat până acum. Când vei găsi un nou sport, vei întâlni și oameni interesanți, iar aceasta este o valoare neprețuită. În concluzie, în 2021 ar trebui să te concentrezi asupra pasiunilor tale. Nu contează dacă vei avea succes sau vei câștiga recunoaștere sau admirație. Totul este să dedici timp lucrurilor care contează pentru tine și te fac să te simți împlinit. Urmează-ți instinctele. Ascultă-ți vocea ta interioară care îți va spune dacă ești pe calea cea bună. Dacă simți că alegerile tale sunt corecte, nu trebuie să te temi de criticile celorlalți. Fă doar ceea ce crezi că este corect.